Hei, bună, dragilor! Ați venit cu un nou clip în care o să fac slime. N-am făcut niciodată, așa că este prima dată, deci nu știu dacă o să-mi iasă. Aveți nevoie de lipici. O lingură de... aveți nevoie de o lingură de ero, pudră și o lingură de apă. Și un bol. Și acoarele tempera sau de la colorant. Să începem. O să turnăm apa în dero și o să amestecăm. Foarte bine, știți? Așa. Avem nevoie și de un șervețel. De fapt, nu. Mai luăm. Așa, și turnăm. O să șterg eu bolul ăsta un pic. Că e de apă. Și pot să se amestece cantitatea de apă și așa. Turnăm lipici. Lipici. Sau lichid, scuzați-mă. Nu știu ce am astăzi. De mă încurc așa. Așa. N-am turnat cine știe, dar n-am. Uitați, cam atât am turnat. Turnați cât vreți, nu trebuie neapărat să turnați cât am turnat eu. Iar acum o să turnăm colorant sau, cum v-am spus, tempera. Eu fac tempera. Uite, asta să vă arăt și să vă arăt ca să vedeți. Cam așa. Și scuzați-mă că nu se vede prea bine, dar na. Amestecăm. Până se face tot. Amestecăm bine. Și nici aici nu se vede destul de bine. Nu știu unde să pun ca să se vadă mai bine. Dar nu. Acum. Așa. Ok, uitați așa arată culoarea. Este mult mai deschisă. Așa. Iar acum vom turna câte un pic din soluția noastră. Vom turna un picuț. Turna așa pe rând. Nu, să nu turnați pe toată deodată, pentru că așa am turnat-o și eu. Dar și n-a fost bine. Mai turnăm doar un picuț. Deci un picuț, nu... Gata. Deci uitați cum s-a deslipit. Vedeți? Și este un lichid, adică așa. Amestecăm până să ia tot. Vedeți? Uitați cum s-a făcut. Uitați. Uitați, uite. Pun așa lângă televizor, știți? Cam așa mi-a ieșit. Și încerc să se vadă cât pot de bine. Uitați, și acum luăm în mână. Și cum vedeți că s-a făcut o substanță mai, nu chiar așa de lichid. Și când s-a făcut cam așa, îl luăm în mână și se
face ce... O să vă faceți pe mâini în ultimul hal. Dar, na. Și o să-l facem așa. O să-l băgăm în hârtie. Stați un picuț. Că eu mi-am pregătit așa, pentru că am mai făcut o dată și am pus am pus prea mult lichid ăsta de îl băgăm în șervețel și îl apoi desfacem șervețelul. Și să faceți și voi, pentru că este foarte distractiv să vă jucați cu el. Cu acest slime, care este, nu știu, este uleios, dar o să faceți așa pe mâini până nu mai este. Revin când nu o să mai fie așa de uleios. Ok, și cam așa arată slime-ul. Așa. Cam așa arată slime-ul. Sper că v-a plăcut și vă aștept la un alt clip.